Încă o dată vreau să îți reamintesc faptul că responsabilitatea de a face real în lumea aceasta ceea ce ai făcut real în imaginație nu apasă pe umerii tăi. Nu te preocupa în privința cumului. Ți-ai asumat că s-a făcut, acum asumția are propriile sale căi de a se concretiza pe sine. Responsabilitatea de a face ca așa să fie e luată de la tine. Există o scurtă referire în cartea Ieșirii care confirmă asta. Milioane de oameni au citit-o sau au auzit-o de-a lungul veacurilor și mereu greșit au înțeles-o. Se spune: să nu fierbi iedul în laptele mamei lui. Ieșirea 23:19. Nenumărate milioane de oameni, înțelegând greșit această afirmație, refuză să mănânce până în această zi a luminatului an 1948 orice produs lactat împreună cu un fel de carne, ci că nu se face. Ei cred că Biblia e istorie și când se spune să nu fierbi iedul în laptele mamei lui, fie că e lapte, fie că e vreun produs din lapte, unt și brânză, nici nu se gândesc să se atingă de acesta dacă în acea zi mănâncă vreun ied sau orice fel de carne. De fapt, au chiar și oale separat pentru a găti carnea. Dar tu ești acum pe cale să o aplici psihologic. Ți-ai făcut meditația și ți-ai asumat că ești ceea ce vrei să fii. Conștiința este Dumnezeu, atenția ta este precum însă și izvorul vieții, ori laptele ce nutrește și ține în viață ceea ce îți captează atenția. Cu alte cuvinte, ceea ce beneficiază de atenția ta are viața ta. De-a lungul veacurilor, un ied a tot fost folosit ca simbol al sacrificiului. Tu ai dat viață la tot ce e în viața ta. Dar sunt lucruri pe care nu vrei să le mai ții în viață, deși le-ai fost mamă și tată. Ești un tată gelos, ce își poate cu ușurință devora, precum Cronos, proprii copii. Este dreptul tău să devorezi ceea ce ai exprimat în trecut, când nu știai prea multe. Acum ești detașat în conștiință de acea veche stare. Era iedul tău, era pruncul tău, tu l-ai întrupat și exprimat în lumea ta. Dar acum, că ți-ai asumat că ești ceea ce vrei să fii, nu mai privești înapoi la fosta stare și te întrebi cum are să dispară din lumea ta. Deoarece dacă privești înapoi și îi acorzi atenția ta, fierbi din nou iedul în laptele mamei lui. Nu-ți spune. Mă întreb dacă sunt într-adevăr detașat de starea aceea. Ori, mă întreb dacă aia și ailaltă sunt adevărate. Oferă-ți întreaga atenție asumției că lucrul așa e, fiindcă întreaga responsabilitate de a-l face să fie așa e ridicată în întregime de pe umerii tăi. Nu trebuie să îl faci să fie așa, este așa. Îți însușești ceea ce e deja un fapt și umbli în asumția că așa este, iar într-un fel pe care tu nu îl cunoști, nici eu nu îl cunosc, nimeni nu îl cunoaște, devine concretizat în lumea ta. Nu te preocupa în privința cumului și nu privi înapoi la vechea ta stare. Nimeni care pune mâna pe plug și se uită îndărăt nu este potrivit pentru împărăția lui Dumnezeu. Luca 9:62. Asumă-ți pur și simplu că s-a făcut și suspendă-ți rațiunea, suspendă toate argumentele minții conștiente tridimensionale. Dorința ta este dincolo de priceperea minții tridimensionale. Asumă-ți că ești ceea ce dorești a fi. Umblă ca și când ai fi. Și rămânând credincios asumției tale, se va întări în fapt. Întrebări și răspunsuri. Întrebare. Care e semnificația emblemei de pe copertele cărții tale? Răspuns.
Este un ochi fixat într-o inimă care, la rândul ei, este fixată într-un pom încărcat cu fructe, semnificând că ceea ce ești conștient și accepți ca fiind adevărat, vei realiza. Cum gândita omul în inima lui, așa e el. Întrebare. Mi-ar plăcea să fiu căsătorită, dar n-am găsit bărbatul potrivit. Cum imaginez un soț? Răspuns. Mereu îndrăgostită de idealuri, starea ideală e cea care cuprinde mintea. Nu limita starea de a fi căsătorită la un anumit bărbat, ci la o viață plină, bogată și abundentă. Doresc să experimentezi bucuria căsătoriei. Nu-ți modifica visul, ci îmbunătățește-l, făcându-l încă și mai plăcut. Apoi, condensează-ți dorința într-o singură senzație, ori gest, ce implică împlinirea acesteia. În această lume occidentală, o femeie poartă un inel de cununie pe cel de-al treilea deget al mâinii ei stângi. Maternitatea nu implică vreo căsătorie. Intimitatea nu implică nici ea căsătoria în mod necesar, dar un inel exact asta face. Relaxează-te într-un scaun confortabil, ori întinde-te pe spate și induți o stare asemănătoare somnului. Apoi asumă sentimentul de a fi măritată. Imaginează-ți o verighetă pe deget. Atinge-o. Întoarce-o pe deget. Trage-o peste încheieturile degetului. Continuă acțiunea până ce inelul are distincția și sentimentul realității. Devino atât de pierdută în senzația pe care ți-o oferă inelul pe degetul tău, încât, atunci când îți deschizi ochii, vei fi surprinsă că nu e acolo. Dacă ești un bărbat ce nu poartă inele, îți poți asuma o mai mare responsabilitate. Cum te-ai simți dacă ai avea o soție căreia să-i porți de grijă? Asumă sentimentul de a fi un bărbat însurat, fericit, chiar acum. Întrebare. Ce trebuie să fac pentru a inspira gânduri creative precum cele necesare pentru scris? Răspuns. Ce trebuie să faci? Asumă-ți că povestea a fost deja scrisă și acceptată de o editură importantă. Redui ideea de a fi scriitor la senzația de satisfacție. Repetă fraza. Nu-i așa că e minunat? Ori, mulțumesc, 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 iar și iar, până când te simți un scriitor de succes. Ori, imaginează-ți un prieten felicitându-te. Sunt nenumărate căi de a insinua succesul, dar mergi întotdeauna direct în final. Recunoașterea de către tine a finalului determină realizarea acestui final. Nu te gândi la a intra în dispoziția favorabilă scrisului, ci trăiește și poartă-te ca și când ești acum autorul care te dorești a fi. Asumă-ți că ai talentul pentru a scrie. Gândește-te la tiparul pe care îl vrei afișat în afară. Dacă scrii o carte și nimeni nu e interesat să o cumpere, nu există nicio satisfacție. Poartă-te ca și când oamenii sunt avizi după lucrările tale. Trăiește ca și când nu poți produce povestiri sau cărți atât de rapid pe cât de mare e cererea. Persistă în această asumție și tot ce e necesar pentru dobândirea acestui cel va îmboboci imediat, iar tu îl vei exprima. Întrebare. Cum imaginez audiențe mai largi pentru prelegerile mele? Răspuns. Îți pot răspunde cel mai bine împărtășindu-ți tehnica folosită de un orator foarte abil pe care îl cunosc. Când acest om a venit pentru întâia oară în această țară, a început să conferențieze într-o mică sală în New York City.
deși numai vreo 50 sau 60 de oameni participau la întâlnirea cu el de duminică dimineața și ei stăteau în față, acest orator stătea pe podium și își imagina o vastă audiență. Apoi, el spunea spațiului gol: "Mă puteți auzi acolo în spate?" Astăzi, acest om ține discursuri la Carnegie Hall, în New York City, la aproximativ 2500 de oameni în fiecare duminică dimineața și miercuri seara. Voia să vorbească mulțimilor. Nu era modest. Nu încerca să se păcălească singur, construind mulțimi în propria lui conștiință. Mulțimile au apărut. Stai în fața unei audiențe mari. Adresează-te acestei audiențe în imaginația ta. Simte că tu ești pe scena aceea și sentimentul tău va furniza mijloacele. Întrebare. Este posibil să imaginez mai multe lucruri în același timp, ori trebuie să-mi reduc imaginarea la o singură dorință? Răspuns. Personal, prefer să-mi reduc actul imaginar la un singur gând, dar asta nu înseamnă că mă voi opri acolo. Pe parcursul zilei ne-am putea imagina multe lucruri, dar în loc de a-ți imagina o mulțime de lucruri mici, ți-aș sugera să-ți imaginezi ceva atât de mare, încât include toate lucrurile alea mărunte. În loc de a imagina avere, sănătate și prieteni, imaginează-ți că ești extaziat. Nu ai putea fi în extaz și în suferință. Nu ai putea fi în extaz și amenința cu un ordin de evacuare. Nu ai putea fi extatic dacă nu te-ai bucura din plin de prietenie și dragoste. Cum ar fi sentimentul de a fi extatic, fără a ști ce s-a întâmplat de ți-a produs extazul? Redui ideea de extaz la o singură senzație. E minunat. Nu permite minții conștiente, raționale, să întrebe de ce, deoarece, dacă o face, va începe să caute cauze vizibile și apoi senzația va fi pierdută. Mai degrabă, repetă-ți iar și iar: ce minunat! Suspendă judecata în privința minunăției. Prinde unica senzație de minunare dintre toate celelalte și apoi lucruri vor începe să se întâmple pentru a aduce mărturie veracității acestei senzații. Și îți promit, aceste lucruri vor include pe toate cele mărunte. Întrebare. Cât de des ar trebui să reproduc actul imaginar? Câteva zile? Câteva săptămâni? Răspuns. În Cartea Facerii se spune povestea lui Iacov luptându-se cu un înger. Această poveste ne dă indiciile pe care le căutăm. Atunci când se atinge satisfacția, urmează impotența. Când ai dobândit sentimentul realității, măcar pentru un moment, ești impotent mental. Dorința de a repeta actul rugăciunii se pierde, fiind înlocuită de sentimentul reușitei. Nu poți persista în a dori ceea ce deja ai. Dacă ți-asumi că ești ceea ce dorești să fii, până la punctul extazului, nu mai vrei acel lucru. Actul tău imaginar e la fel de creativ precum cel fizic, în care omul se oprește, se dă înapoi și apoi e binecuvântat, fiindcă așa cum omul creează în asemănarea lui, la fel se transformă actul imaginar în asemănarea asumției tale. Dacă pe de altă parte nu atingi punctul satisfacției, repetă acțiunea iar și iar, până ce te simți ca și când ai fi atins-o și o putere a ieșit din tine. Întrebare. Am fost învățat să nu cer lucruri pământești, numai creștere spirituală și totuși, banii sunt cei de care am nevoie.
Răspuns: trebuie să fii sincer cu tine însuți. Peste tot în Scripturi se pune întrebarea: ce voiești de la mine? Unii voiau să vadă, alții să mănânce și tot așa alții voiau să fie îndreptați sau să-mi trăiască pruncul. Sinele tău mai mare dimensional îți vorbește prin limbajul dorinței. Nu te amăgi. Știind ce vrei, revendică-te ca având deja, căci e deosebită plăcerea a tatălui tău să-ți dea și amintește-ți: ceea ce dorești, aia ai. Întrebare: când ai o dorință deja asumată, păstrezi mereu în minte prezența continuă a acestui mai mare sine, protejându-te și dându-și ceea ce ți-ai asumat? Răspuns: recunoașterea finalului determină mijloacele. Asumă sentimentul dorinței tale împlinite și mai marele tău sine va determina mijloacele. Când îți însușești o stare, ca și când ai avea-o, activitățile de peste zi îți vor devia mintea de la gândurile nerăbdătoare, astfel încât nu vei căuta semne. Nu trebuie să duci cu tine sentimentul că o prezență va face lucruri pentru tine, mai degrabă știi că lucrurile sunt făcute. Știind că sunt deja realități, umbli ca și când ar fi, iar lucrurile se vor întâmpla întocmai pentru ca așa să fie. Nu trebuie să fii preocupat de vreo prezență care face lucruri pentru tine. Mai adâncul, mai marele dimensional tu deja le-a făcut. Tot ce faci este să te îndrepți spre locul unde le vei întâlni. Adu-ți aminte de povestea omului care, după ce s-a despărțit de învățător și era pe drum spre casă, și-a întâlnit slugile și acestea i-au spus: copilul tău trăiește. Ioan 4, 46 și 54. Și când a întrebat despre ceasul în care i-a fost mai bine, slugile au spus: în ceasul al 7-lea. Însă și acea oră la care el își asumase că dorința lui fusese realizată, fiindcă la ora 7 i-a spus învățătorul: copilul tău trăiește. Dorința ta este deja împlinită. Umblă ca și când ar fi, și cu toate că timpul bate încet în această dimensiune a ființei tale, îți va aduce negreșit confirmarea asumției tale. Își cer să nu fii nerăbdător, totuși. Dacă e un singur lucru de care într-adevăr ai nevoie, acela este răbdarea. Întrebare: nu există oare o lege care spune că nu poți primi ceva fără să dai altceva în schimb? Nu trebuie oare să câștigăm ceea ce dorim? Răspuns: creația e săvârșită, încheiată. Este deosebită plăcerea a tatălui tău să-ți ofere împărăția. Parabola fiului risipitor, Luca 15, 11 până la 32, este răspunsul tău. În ciuda risipei omului, când acesta își vine în sine și își amintește cine e, se hrănește din vițelul cel îngrășat al abundenței și poartă haina și inelul autorității. Nu e nimic ce trebuie câștigat. Creația s-a săvârșit la întemeierea lumii. Tu, ca om, ești Dumnezeu făcut trup, cu rostul de a înfățișa ceea ce e, nu ce are să fie. Nu crede că trebuie să-ți obții mântuirea prin sudoarea frunții. Nu sunt încă 4 luni până la seceriș, lanurile sunt deja albe, încrede-te numai în seceră. Întrebare: ideea conform căreia creația e încheiată nu privează oare omul de inițiativă? Răspuns:
Dacă observi un eveniment înainte de a se produce, atunci producerea evenimentului trebuie să fie predeterminată din punctul de vedere al ființei trezite în această lume tridimensională. Totuși, nu e obligatoriu să întâlnești ceea ce ai observat. Poți, prin schimbarea conceptului de sine, să interferezi cu viitorul tău și să-l modelezi în armonie cu acel concept schimbat despre sine. Întrebare. Nu neagă oare această abilitate de a schimba viitorul, ideea conform căreia creația e terminată? Răspuns. Nu. Tu, prin schimbarea conceptului de sine, îți schimbi relația cu lucrurile. Dacă realizezi cuvintele unei piese pentru a scrie una diferită, nu ai crea cuvinte noi, ci pur și simplu ai experimenta bucuria de a le rearanja. Conceptul tău de sine determină ordinea evenimentelor pe care le întâlnești. Ele sunt temelia lumii, dar nu ordinea lor de aranjare. Întrebare. De ce unii care se adâncesc în metafizică mai întotdeauna par a trăi în lipsuri? Răspuns. Pentru că nu au aplicat cu adevărat metafizica. Nu mă refer la abordările prostești asupra vieții, ci la o aplicare zilnică a legii conștiinței. Când îți însușești binele, nu e nevoie de oameni ori stări ca mijloace prin care va veni binele. Trăind într-o lume a oamenilor, banii îmi sunt necesari în fiecare zi. Dacă te invit mâine la prânz, trebuie să achit nota de plată. Când plec de la hotel, trebuie să achit nota. Pentru a lua trenul înapoi spre New York, biletul trebuie plătit. Am nevoie de bani și trebuie să i-am. N-am să spun. Dumnezeu știe mai bine și El știe că am nevoie de bani. Mai degrabă îmi voi însuși banii ca și când i-aș avea. Trebuie să trăim îndrăzneți. Trebuie să mergem prin viață ca și când am avea ceea ce vrem să avem. Să nu crezi că, ajuntându-l pe altul, cineva din afara ta ți-a văzut fapta bună și îți va da ceva în schimb pentru a-ți ușura povara. Nu e nimeni care să o facă în locul tău. Tu însuți trebuie să îți însușezi cu îndrăzneală ceea ce tatăl tău deja ți-a dat. Întrebare. Poate cineva fără prea multă școală să se educe asumându-și sentimentul de a fi educat? Răspuns. Da. Un interes crescut e recompensat cu informații din toate părțile. Trebuie să dorești sincer să fii școlit. Dorința de a fi citit, urmată de asumția că ești, te face selectiv în privința lecturilor tale. Pe măsură ce progresezi în educația ta, devii automat mult mai selectiv, mai plin de discernământ în tot ce faci. Întrebare. Soțul meu și cu mine participăm la acest curs împreună. Ar trebui să ne discutăm dorințele unul cu celălalt? Răspuns. Sunt două ziceri ce străbat Biblia. Una este, nu spune nimănui, iar cealaltă, și acum v-am spus acestea înainte de a se întâmpla, ca să credeți când se vor întâmpla. E nevoie de îndrăzneală spirituală să spui altcuiva că dorința ta e împlinită înainte de a putea fi văzută din afară. Dacă nu ai o asemenea îndrăzneală, atunci mai bine păstrează tăcerea. Mie personal îmi place să-mi dezvălui planurile soției mele, fiindcă amândoi ne bucurăm fantastic atunci când acestea se realizează. Prima persoană căreia vrea omul să-i dovedească această lege este consoarta sa. Se spune că Mohamed e veșnic măreț,
tocmai fiindcă cel dintâi ucenic de-al său a fost soția lui. Întrebare. Ar trebui ca soțul meu și cu mine să lucrăm la același proiect, ori la unele separate? Răspuns. Asta e în întregime la alegerea voastră. Soția mea și cu mine avem preocupări diferite și totuși avem multe în comun. Îți amintești cum am povestit despre întoarcerea noastră în state în primăvară? Am considerat că era datoria mea, ca soț, să fac aranjamentele de călătorie, așa că mi-am luat rolul în serios. Consider de asemenea că anumite lucruri aparțin, contractual, dacă vrei, soției mele, cum ar fi menținerea unui cămin curat, primitor, precum și găsirea unei școli potrivite pentru fiica noastră, așa că ea se ocupă de acestea. Destul de des, soția mea îmi cere să imaginez diverse în ceea ce o privește, de parcă ar avea o mai mare încredere în abilitatea mea de a o face decât în a ei. Asta mă flatează, fiindcă fiecare bărbat demn de acest titlu vrea să simtă că familia lui are încredere în el. Dar nu văd nimic greșit în comuniunea între doi oameni care se iubesc. Întrebare. Mi se pare că, dacă te adâncești prea mult în starea de somnolență, devine dificil să simți. Răspuns. Când vorbesc de sentiment, nu mă refer la emoție, ci la recunoașterea faptului că dorința este împlinită. Când te simți recunoscător, împlinit, mulțumit, este simplu să spui: mulțumesc, ce minunat, ori s-a rezolvat. Când intri în starea de recunoștință, poți fie să te trezești știind că s-a rezolvat, fie să adormi în sentimentul dorinței împlinite. Întrebare. Este iubirea un produs al propriei noastre conștiințe? Răspuns. Toate lucrurile există în conștiința ta, fie că e dragoste, fie că e ură. Nimic nu vine din afară. Dealurile spre care cauți după ajutor sunt cele din raza interioară. Sentimentele tale de iubire, ură sau indiferență, toate izvorăsc din propria ta conștiință. Este infinit mai mare decât ai putea vreodată să te concepi a fi. Niciodată, în întreaga eternitate, nu ai putea să-ți atingi limitele. Într-atât de minunat ești. Iubirea nu este un produs al tău, tu ești iubire, căci asta este ceea ce Dumnezeu este și numele lui Dumnezeu este, eu sunt, însuși numele cu care te chem tu înainte de a face revendicarea stării în care ești acum. Întrebare. Presupunând că vrerile mele nu se pot materializa mai devreme de 6 luni sau un an, aștept până să încep să le imaginez? Răspuns. Când dorința este asupra ta, aceea e vremea să o accepți în plinătatea ei. Poate că e un motiv pentru care ți se dă imboldul acum. Ființa ta tridimensională ar putea crede că nu se poate întâmpla acum, dar mintea ta quadridimensională știe că deja s-a întâmplat, așa că dorința ar trebui acceptată de către tine ca fapt fizic acum. Să presupunem că ceea ce voiai este să construiești o casă. Imboldul de a o avea este acum, dar va lua ceva timp copacilor să crească și tâmplarilor să o înșghebeze. Deși imboldul pare uriaș, nu aștepta să te adaptezi lui. Revendică posesia acum și lasă-o să se concretizeze singură în felul ei necunoscut. Nu spune că va lua 6 luni ori un an. În clipa în care dorința vine peste tine, asumă-ți-o ca fiind deja un fapt. Tu și numai tu ai dat dorinței tale un interval de timp.
Iar timpul e relativ când vorbim de lumea aceasta. Nu aștepta după nimic să înceapă să se petreacă. Acceptă-ți dorința ca fiind realizată acum și vezi ce se întâmplă. Când ai o dorință, mai profundul tu, căruia oamenii îi spun Dumnezeu, îți vorbește. Te îmboldește, prin limbajul dorinței, să accepti ceea ce nu e și care va fi. Dorința e pur și simplu comuniunea lui cu tine, spunându-ți că dorința ta îți aparține acum. Recunoașterea de către tine a acestui fapt este dovedită prin potrivirea ta la aceasta, ca și când ar fi o realitate. Întrebare: de ce unii dintre noi mor tineri? Răspuns: viețile noastre nu sunt retrospectiv măsurate în ani, ci în conținutul acelor ani. Întrebare: ce ai numit tu o viață plină? Răspuns: o varietate de experiențe. Cu cât mai variate sunt, cu atât mai bogată e viața ta. În moarte, funcționezi într-o lume dimensional mai mare și îți joci rolul de la butoanele unei vieți întregi de experiențe omenești. Așadar, cu cât mai variate experiențele tale, cu atât mai de calitate instrumentul tău și mai bogată viața ta. Întrebare: dar cum rămâne cu cei care mor la naștere? Răspuns: pruncul ce se naște trăiește veșnic, după cum nimic nu moare. Ar putea părea că pruncul ce moare la naștere nu are butoanele experienței umane, dar, după cum spunea un poet cândva, a tras un cerc ce m-a închis afară, necredincios, eretic în poemul original, ticălos, rebel în poemul original, un lucru de nimic. Dar iubirea și cu mine am avut tăria de a învinge. Am tras un cerc ce l-a cuprins și pe el înăuntru. Edwin Markham. Cel iubit are acces la experiențele senzoriale ale celui ce-l iubește. Dumnezeu e iubire, așadar, până la urmă, cu toții avem un instrument, ale cărui butoane sunt impresiile senzoriale ale tuturor oamenilor. Întrebare: care e tehnica ta de rugăciune? Răspuns: începe cu dorința, căci dorința este motorul acțiunii. Trebuie să știi și să-ți definești obiectivul, apoi să-l condensezi într-o senzație care implică împlinirea. Când dorința ta este clar definită, imobilizează-ți corpul fizic și experimentează, în imaginația ta, acțiunea ce implică împlinirea ei. Repetă acest act iar și iar, până ce dobândește culorile și sentimentul realității. Ori, condensează-ți dorința într-o singură frază, care implică împlinirea, precum: mulțumesc-ți ție, Tată! Ce minunat! Sau s-a săvârșit. Repetă fraza sau acțiunea aceea condensată în imaginația ta, iar și iar. Apoi, fie te trezești din acea stare, ori te adâncești în somn. Nu are importanță, căci actul este încheiat când îl accepți complet ca fiind încheiat în acea stare de somnolență sau soporifică. Întrebare: doi oameni vor aceeași funcție. Unul o are, celălalt o avea și acum o vrea înapoi. Răspuns: tatăl tău, mai marele tu dimensional, are căi și mijloace de care tu nu știi. Recunoaște înțelepciunea, simte că dorința ta este împlinită, apoi îngăduie tatălui tău să ți-o aștearnă. Cel de acum ar putea fi promovat într-o funcție superioară,
Ori s-ar putea căsători cu cineva atât de avut, încât ar renunța la slujbă. Ar putea intra în posesia unei mari sume de bani, ori ar alege să se mute în alt stat. Mulți oameni spun că vor să muncească, dar eu pun serios asta la îndoială. Ei vor securitate și condiționează securitatea printr-o slujbă. Dar eu chiar mă întreb dacă cineva chiar moare de dragul trezitului dimineața pentru a merge la serviciu. Întrebare. Care e cauza bolii și a suferinței? Răspuns. Corpul fizic este un filtru emoțional. Multe afecțiuni de ale omului până acum, considerate pur fizice, sunt recunoscute acum ca provenind din tulburări emoționale. Durerea vine din lipsă de relaxare. Când dormi, nu există durere. Dacă ești sub un anestezic, nu simți durere fiindcă ești relaxat, cu toate că ea încă e acolo. Dacă simți durere, este numai pentru că ești încordat și încerci să forțezi ceva. Nu poți forța o idee să se întrupeze, ți-o însușești pur și simplu. Este atenție minus efort. Numai practica te va aduce la punctul în care poți fi atent și totuși relaxat. Atenția este încordare în direcția finalului, iar relaxarea este exact opusul. Iată două idei complet opuse pe care trebuie să le îmbini până ce vei fi învățat, prin practică, să fii atent fără a fi încordat. Cuvântul mulțumire, satisfacție înseamnă atenție minus efort. În starea de mulțumire, ești în sfera ideii fără efort. Întrebare. Indiferent cât de mult încerc să fiu fericit, de desubt, am un sentiment metabolic de a fi fost lăsat deoparte. De ce? Răspuns. Pentru că te simți nedorit. De-aș fi în locul tău, mi-aș asuma că sunt dorit. Știi tehnica? Asumția că ești dorit ar putea părea falsă când ți-o asumi la început, dar dacă te vei simți dorit și respectat și vei persista în acea asumție, vei fi uluit de cât de căutat vei fi. Alții vor începe să vadă în tine calități pe care nu le-au mai remarcat până acum. Îți promit asta. Dacă îți vei asuma numai că ești dorit, vei fi. Întrebare. Dacă securitatea financiară ar veni la mine, prin moartea cuiva drag, ar însemna asta că eu i-am provocat moartea? Răspuns. Nu crede nici pentru o secundă că ai adus moartea cuiva, asumându-ți siguranță financiară. Mai marele tu nu va vătăma pe nimeni. El vede tot, cunoaște lungimea anilor tuturor, îi poate inspira pe alții să-ți ofere ceea ce ți-ar putea împlini asumția. Nu ai omorât tu pe cel care te-a adăugat în testamentul lui. Dacă, la câteva zile după recunoașterea ta completă a ideii de securitate, unchiul Ion își face ieșirea din acest plan tridimensional și îți lasă averea lui, asta e și numai pentru că a sosit ceasul ca unchiul Ion să plece. Nu a murit nicio secundă înainte de vremea lui. Mai marele tu a văzut ceasul plecării unchiului Ion și l-a folosit ca mijloc de a aduce împlinirea sentimentului tău de securitate financiară. Recunoașterea finalului determină mijloacele ce duc la împlinirea acelui final. Nu te îngriji de nimic altceva decât de final. Ține minte mereu că responsabilitatea de a împlini acel lucru este complet ridicată de pe umerii tăi. Este deja al tău pentru că l-ai recunoscut, l-ai acceptat, l-ai primit ca fiind al tău. Întrebare. Am mai mult de un obiectiv. Ar fi ineficient să mă concentrez pe obiective diferite în perioade diferite?
Răspuns: mie îmi place să iau o ambiție arzătoare, să o rezum într-o singură frază sau gest, scurte, care implică împlinirea, dar nu-mi limitez ambiția. Știu numai că obiectivul meu real le va include pe toate celelalte. Întrebare: găsesc dificil îmi-am schimbat conceptul de sine. De ce? Răspuns: deoarece dorința ta de schimbare nu e într-adevăr stârnită. Dacă te-ai îndrăgosti de cel care ai vrea să fii cu adevărat, ai deveni acela. E nevoie de o sete intensă pentru a realiza transformarea sinelui. În ce chip dorește cerbul izvoarele apelor, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Psalmi 41, 42:1. Dacă ai deveni atât de însetat după perfecțiune, precum este cerbul după apă, încât înfruntă furia tigrului din pădure, ai devenit perfect. Întrebare: intenționez o afacere riscantă. Înseamnă mult pentru mine, dar nu prea pot imagina sorți de izbândă. Răspuns: e scutit de responsabilitatea aceea. Nu trebuie să o faci tu o realitate, deja este. Deși conceptul tău de sine pare foarte departe de aventura pe care o contemplezi acum, aceasta există acum ca o realitate înăuntrul tău. Întreabă-te cum te-ai simți și ce ai face dacă afacerea ta riscantă ar fi un mare succes. Devină identificat cu acel personaj și cu acel sentiment și vei fi uluit cât de repede îți vei realiza visul. Singurul sacrificiu pe care ești chemat să-l faci este acela de a renunța la conceptul tău de sine actual și să-ți însușești dorința pe care vrei să o exprimi. Întrebare: ca învățăcel între ale metafizicii, am fost îndrumat să cred că asumțiile universale și prejudecățile rasiale mă afectează. Vrei să spui că numai în măsura în care dau acestor credințe universale putere asupra mea, mă influențează? Răspuns: da. Este numai punctul tău de vedere individual, iar lumea ta veșnic poartă mărturie conceptul tău de sine actual. Dacă cineva te jignește, schimbă-ți conceptul de sine. Acesta e singurul mod de a-i schimba pe ceilalți. Ziarul din seara aceasta poate fi citit de oricare 6 oameni din sala asta și nici măcar 2 nu vor interpreta același articol în același fel. Unul va fi în culmea fericirii, altul deprimat, al treilea indiferent și așa mai departe. Și totuși este același articol. Asumții universale, credințe rasiale, numește-le cum vrei, ele n-au nicio însemnătate în ceea ce te privește. Ceea ce este important pentru tine este conceptul tău, nu despre altul, ci despre tine însuți, căci conceptul pe care îl menții determină conceptul pe care îl ai despre alții. Lasă-i pe ceilalți în pace. Ce sunt ei pentru tine? Urmează-ți propriile dorințe. Legea e mereu în acțiune, mereu absolută. Conștiința ta este piatra pe care se rează-mă întreaga structură. Îngrijește-te de cele de care ești conștient. Nu trebuie să te preocupe alții, fiindcă tu ești susținut de absolutul acestei legi. Niciun om nu vine la tine din proprie inițiativă, fie el bun, rău sau indiferent cum. Nu el te-a ales. Tu l-ai ales. El a fost atras către tine datorită sau din cauza a ceea ce ești tu. Nu poți distruge starea pe care o reprezintă altul prin forță. Mai degrabă, lasă-l în pace. Ce e el pentru tine? Ridică-te la un nivel de conștiință mai înalt și vei găsi o lume cu totul nouă așteptându-te și,
sfințindu-te pe tine și alții vor fi sfințiți. Întrebare: cine a scris Biblia? Răspuns: Biblia a fost scrisă de oameni inteligenți care au folosit mituri falice și solare pentru a revela adevăruri psihologice. Dar noi am confundat alegoria lor cu istoria și, prin urmare, am eșuat în a vedea adevăratul lor mesaj. E ciudat, dar când Biblia și-a făcut intrarea în lume, iar sensul ei părea a fi la vedere, uriașa librărie din Alexandria a ars până în temelii, nelăsând niciun indiciu în privința apariției acesteia. Puțini oameni pot citi în alte limbi, așa că nu-și prea pot compara credințele cu ale altora. Bisericile noastre nu ne încurajează să comparăm. Câți oare dintre milioanele care acceptă Biblia, ca fapt, au pus-o vreodată la îndoială? Crezând că e cuvântul lui Dumnezeu, ei acceptă orbește cuvintele și pierd astfel esența pe care cuvintele o conțin. Acceptând vehiculul, ei nu înțeleg ce transmite vehiculul. Întrebare: folosești texte apocrife? Răspuns: nu în prelegerile mele. Am câteva volume dintre acestea la mine acasă. Nu sunt cu nimic mai mărețe decât cele 66 de cărți ale Bibliei actuale. Acestea spun, pur și simplu, același adevăr, în moduri diferite. De exemplu, se spune povestea lui Isus în copilărie, privind cum alți copii făceau păsări din noroi. Ținând păsările în mâini, aceștia se prefăceau că ele zboară. Se apropie Isus și le aruncă păsările din mâini. Cum ei încep să plângă, el ridică una dintre păsările sparte și o remodelează. Înălțând-o, suflă asupra ei și pasărea își ia zborul. Iată povestea unuia ce a venit să spargă idolii din mințile oamenilor, apoi să le arate cum să folosească acea substanță și să o refacă în forme frumoase și să le dea viață. Asta e ceea ce povestea cu pricina vrea să transmită. N-am venit să aduc pace, ci sabie. Matei 10:34. Adevărul ucide păsărelele din noroi ale minții, ucide iluziile și apoi le remodelează într-un nou tipar care îl face liber pe om. Întrebare: dacă Isus a fost un personaj fictiv, creat de scriitorii antici, cu scopul de a ilustra anumite drame psihologice, cum explici faptul că el și filozofia lui apar menționați în istoria non-religioasă și non-creștină a acelor vremuri? Oare nu au fost Ponțiu Pilat și Irod oficialități romane în carne și oase în acele timpuri? Răspuns: povestea lui Isus este identică celei a mântuitorului hindus, Krishna, ori a lui Atis din Frigia, Dionisos al grecilor, Horus, Osiris la egipteni, Mitra persanul sau chiar Zoroastrul. Sunt aceleași personaje psihologice. Ambii se presupune că s-ar fi născut din mame fecioare. Stăpânitorii vremii au căutat să îi distrugă când erau copii. Ambii au lecuit bolnavii, au înviat morții, au predat Evanghelia iubirii și au murit martiri pentru omenire. Hindușii, ca și creștinii, își consideră Mântuitorul a fi zeu în trup de om. Astăzi, oamenii îl citează pe Socrate și totuși, singura dovadă că Socrate ar fi existat vreodată este în opera lui Plato. Se spune că Socrate a băut cucută, dar eu te întreb, cine e Socrate? Am citat odată un vers din Shakespeare și o doamnă îmi spune: dar asta a spus-o Hamlet. Nu a spus nimic Hamlet, Shakespeare a scris acel vers
și a pus cuvintele în gura personajului pe care el l-a creat și numit Hamlet. Sfântul Augustin a spus cândva: ceea ce se cheamă acum religie creștină a existat printre antici. Ei au început să-i spună creștinismului adevărata religie și totuși nu a existat vreodată. Întrebare: folosești afirmații și negații? Răspuns: haideți să lăsăm deoparte aceste școli de gândire care folosesc afirmații și negații. Cea mai bună afirmație și singura eficientă este o asumție care, în sine, implică negarea fostei stări. Cea mai bună negare este indiferența totală. Lucrurile se ofilă și mor prin indiferență. Ele sunt ținute în viață prin atenție. Nu negi un lucru spunând că el nu mai există. Mai degrabă, pui sentiment în el, recunoscându-l, și ceea ce recunoști ca fiind real, este real pentru tine, fie acesta bun, rău sau indiferent. Întrebare: este posibil ca cineva să pară mort și totuși să nu fie mort? Răspuns: se presupune că generalul Lee s-a născut la 2 ani după ce mama lui, crezându-se a fi moartă, fusese îngropată practic de vie. Din fericire pentru ea, nu a fost îmbălsămată sau îngropată în pământ, ci într-o criptă de unde cineva a auzit-o țipând și astfel a eliberat-o. 2 ani mai târziu, doamna Lee a dat naștere unui prunc ce avea să devină generalul Lee. Aceasta e o bucată din istoria acestei țări. Întrebare: cum ar putea cineva crescut în lipsuri să devină un om de succes în viață? Răspuns: suntem creaturi ale obișnuinței, creând tipare ale minții, care se repetă iar și iar. Deși obișnuința funcționează ca o lege irezistibilă, ce silește omul să repete un tipar nu e o lege, căci tu și cu mine putem schimba tiparele. Mulți oameni de succes, precum Henry Ford, Rockefeller și Carnegie, au crescut în medii nevoiașe. Multe dintre numele mărețe ale acestei țări au provenit din familii modeste și totuși au lăsat în urma lor realizări extraordinare în lumea politică, artistică și financiară. Într-o seară, un prieten de-ai mei a participat la o întâlnire pentru tineri directori din publicitate. Oratorul serii le-a spus acestor tineri: am un singur lucru să vă spun în această seară și acela este: faceți-vă pe voi mari și nu veți rata. Luând un borcan obișnuit, l-a umplut cu ce avea în 2 pungi, una cu nuci englezești, iar cealaltă cu boabe de fasole mică. Amestecându-le cu mâna, a început să agite borcanul și a spus: acest borcan e viața. Nu-i poți opri hurducăitul, căci viața pulsează constant, într-un ritm vioi, dar, priviți. Și cum ei priveau, nucile mari s-au ridicat la suprafață și boabele de fasole s-au lăsat pe fundul borcanului. Arătând borcanul, i-a întrebat: care se tot plânge, întrebând de ce într-una. Apoi a adăugat: nu vi se pare ciudat? Sunetul vine din borcan și nu din afară. O boabă de fasole se văicărește că de-ar fi trăit în același mediu ca și nuca și ea ar fi făcut lucruri mari, dar ea, săraca, n-a avut nicio șansă. Apoi a luat o mică boabă de pe fundul borcanului și a pus-o deasupra, spunând: pot muta boaba de fasole prin simpla intervenție, dar nu pot opri borcanul vieții din scutuit. Și, de cum a scuturat borcanul din nou, mica boabă a ajuns iar la fund.
Simulând o altă văicăreală, a întrebat: Ce aud? Spui că ar trebui să iau unul dintre barosanii care se cred mari și tari și să-l pun la fund, să vedem atunci ce pățește? Crezi că va fi la fel de limitat ca tine și va fi privat de șansa de a fi mare, așa cum ești tu? Ia să vedem. Apoi, oratorul a luat una din nucile mari și a împins-o până la fundul borcanului, spunând: Tot nu pot opri borcanul din zguduit. Și, sub ochii celor ce asistau, nuca cea mare a ajuns la suprafață din nou. Apoi oratorul a adăugat: Domnilor, dacă vreți cu adevărat să fiți oameni de succes în viață, faceți-vă pe voi mari. Prietenul meu a luat acest mesaj direct în inima lui și a început să-și asume că era un om de afaceri de succes. Astăzi, el e într-adevăr un om de succes, dacă judeci succesul după dolari. Are peste 1000 de angajați în orașul New York. Fiecare dintre voi poate face același lucru pe care l-a făcut el. Asumă-ți că ești ceea ce vrei să fii. Umblă în acea asumție și se va întări în fapt.